Am simțit crunt pe pielea ei în această seară. Când vii în Anglia, trebuie să joci fotbal, altfel nu ai nicio șansă. Cristea caută soluții, nu apar prea multe. Blay pentru Ghana, acum în dreapta pentru Mihuț. Același Blay învăluie, dar Mihuț îl preferă în spate pe Goian. Tottenham face pressing în acest minut 90 prin veteranul Berbatov. Radu Ștefan. Gane. A sărit englezește asupra unui adversar, a reușit să recupereze o situație bună pentru Dinamo. Mingea ricoșează la Mendy! Gol Dinamo! Gol Dinamo! Este un gol venit ca un cadou pentru suporterii români aflați aici. Mendy înscrie în minutul 91. După o insistență pozitivă a lui Gane, mingea a ricoșat la Cristea. Un șut al lui Cristea, o nouă minge ricoșată la Mendy. Și tânărul atacant dinamovist înscrie golul lui Dinamo în această seară. Un gol pe care Dinamo îl merita, dacă nu neapărat pentru evoluția din această seară, măcar pentru parcursul pe care l-a avut în Cupa UEFA până la duelul de pe White Hart Lane. Se bucură Mendy. E mare lucru să înscrie pe White Hart Lane. Acum Defoe. Vine de la Berbatov, vine Lennon. Lennon, atacat de trei adversari, scoate pentru Postal Terry. Două minute de prelungire au fost aratate la margine. Ecoto, Malbranc, Lennon, Malbranc, Defoe. Centrare pentru Berbatov. Știi cum e, Dragoș, până la urmă 3-1 nu e 3-0. Să nu uităm, patronul lui Tottenham Hotspur este al doilea om ca bogăție în fotbalul englez. S-a terminat, dragi prieteni, Tottenham Dinamo 3-1. Gazdele au condus cu 3-0. Berbatov a deschis scorul în minutul 16, a urmat apoi o dublă a lui Defoe. Mendy a stabilit scorul final în prelungirile partidei. Primul gol pentru Mendy în tricoul lui Dinamo, un gol care vine foarte bine pentru tânărul jucător dinamovist, are doar 19 ani. Este finalul de sezon pentru fotbalul românesc, ultima partidă jucată de o echipă românească într-un meci oficial în acest an 2006. Să sperăm însă că vom avea o primăvară la fel cum a fost, măcar la fel cum a fost cea precedentă, cu două echipe.